Ce vindeți aici? Testăm niște ambalaje, doamnă. Vreți să încercați? Îmi place asta. Zici că e borcan de zacuscă. E scump? E valoarea tradiției și nu alunecă din mână. Da. Segment țintă. Gospodine nostalgice. Ăsta zgârie, dar e fan, parcă mă joacă o minge. Notăm target copii. Nu notăm nimic. Ăsta e chiar mișto. Tor detergentul și spăl vasele cu buretele. Deci dacă vrei să lansezi și detergent de vase, cred că am găsit ambalajul perfect. Nu știu de ce nu faceți săpun cu miros de salată de băf. Sau de cozonaș de Crăciun. Eu asta aș cumpăra. Notează salată beuf, cozonac de Crăciun. Nu.